Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Alina Manolache, începe Talk News. În această seară, în platoul Profit News, este primarul sectorului 1, doamna Clotilde Armand. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Și bineînțeles alături de mine Sebastian Zahman, invitat permanent, jurnalist Prima TV și Profit News. Bună seara, Sebi! Bună seara! Doamna Clotilde Armand, ne bucurăm foarte mult că ne-ați acordat și ne acordați acest interviu, având în vedere că este unul dintre puținele de anul acesta sau de când v-ați început chiar activitatea de primar. Ați fost de foarte multe ori în centrul atenției, zugrăvită uneori în lumină favorabilă, alteori sau deseori în lumină nefavorabilă, așadar avem foarte multe subiecte de lămurit și de discutat. Aș începe cu cel care a ținut prima pagină aproape întregul an, cel referitor la firma de salubrizare Romprest, care lucrează pentru sectorul 1, are un contract pe 25 de ani acolo, din 2008 încoace, iar dumneavoastră ați intrat în conflict cu această firmă, spunând că percepe tarife mult prea mari, mai mari decât orice altă firmă de salubrizare din această țară. Ideea este în felul următor. Foarte multă vreme sectorul a stat îngropat în gunoaie. Iar acum înțelegem că firma amenință din nou că nu și-a primit banii și că nu va mai ridica gunoiul și că nu va fi nici desăpezire în sectorul 1. Vă rugăm să ne spuneți care este situația actuală cu această firmă de salubrizare. E foarte simplu. Vreau să-i asigur pe cetățeni că nu vom avea probleme nici de salubritate, nici de dezăpezire în perioadele care vor veni. Avem un protocol, al doilea, un protocol în curs. Acum discutăm pe baza tarifelor de dezăpezire, dar ne vom înțelege. ANRSC, care este autoritatea care controlează aceste tarife, a emis niște recomandări, niște măsuri. Acum firma de salubritate include aceste măsuri în fundamentarea tarifelor de dezăpezire. O să avem niște tarife mult mai bine fundamentate pe care le vom aproba și protocolul adică vor fi desfășura fără probleme. Tarifele pentru dezăpezire vor fi mai mici anul acesta decât cele de anul trecut sau de acum 2 ani? Absolut, absolut. Acum nu vor mai fi tarife de așteptare. Trebuie să știți că până acum o mare parte din suma pe care o plăteam pentru dezăpezire era legată de un tarif de așteptare. Între 15 noiembrie și 15 martie, așteptarea zăpezii sau ce chiar dacă n-ar fi... Așa am văzut că se practică la toate sectoarele această așteptare. Pentru ca firma să fie pregătită în orice moment să intervină la secundă. Dacă nu va fi această așteptare, v-ați putea trezi că o zi, două, până se pregătește firma, nu va fi dezăpezirea aceasta la secundă? Este o firmă care, cum ați spus dumneavoastră, are un contract pe un termen foarte lung, care nu e justificat, pentru că în momentul în care cumperi niște camioane, n-ai nevoie de un contract de 25 de ani. Da? La fel pentru a pregăti o dezăpezire. N-ai nevoie de un contract de 25 de ani, pentru că acest material, aceste echipamente se amortizează pe o perioadă mai scurtă. Având acest contract, este normal ca firma să fie pregătită. Și este normal ca în momentul în care percepe un tarif, să fie acest tarif proporțional cu munca depusă. Mașinile există. Din acest motiv am plătit sute și sute de milioane de lei. De fapt, tarifele de zăpezire sunt fundamentate doar pe partea de benzină, motorină și de manoperă. Și benzina și manopera sunt niște elemente proporționale cu muncă efectiv depusă. Așa că ANRSC a spus foarte clar, tarifele de așteptare nu sunt legale, pentru că firma nu are costuri în plus. Costurile sunt doar proporționale, cum am spus, cu manopera. Și cum v-ați înțeles cu această firmă, cu șefii acestor firme? Au renunțat ei așa de bunăvoie la acești bani, care însemnau bani în plus pentru contractul lor, totuși? Nu e vorba de o înțelegere, e vorba de a aplica
legea. Da? Legea trebuie să dar fie... a mai fost acel scandal și cu firma de gunoi, cu problema gunoiului, când la fel, acei oameni n-au acceptat din prima oferta dumneavoastră și v-ați dus prin tribunale, v-ați certat la televizor. Nu, faptul că ajungem în justiție este un lucru normal și eu asta am spus. Lăsăm în justiție ce aparține justiției și, între timp, vă respectați contractul și contractul spune foarte clar că nu au voie să întrerupe serviciul, sub nicio formă. Da? Este vorba de o firmă care, ani de zile, din 2008, primește o sumă foarte mare de bani. Da? A reprezentat în 2020 aproximativ o treime din bugetul sectorului 1. Da? De care firmă vorbim? De gunoaie? Vorbim, e aceeași firmă. Firma de salubritate, adică sunt două lucruri diferite. Este salubritatea stradală și este ridicarea gunoiului. Da? Niciunul dintre aceste servicii nu poate fi întrerupt. Este un serviciu public, a primit un contract de delegare, este o firmă foarte bine plătită. Foarte mare, sigur. Foarte mare. Ca să exemplific un pic. Vorbeam de salubritate stradală, da? De care vine un complementar cu partea de dezăpezire. În sectorul 1 totul este la superlativ. Tariful pe care, facturile care s-au emis, vorbesc de ceva concret, da? Da. Cât a emis, care este suma facturată de firma de salubritate în 2020, care este anul care îl avem complet. Da? În sectorul 1, factura a fost în 2020 de 206 milioane de lei. Pentru Iași, capitala Moldovei, mult mai mare decât sectorul 1, suprafața mult mai întinsă, pentru același serviciu, factura a fost de 12 milioane de lei. Celelalte sectoare cât plătesc? Aveți o comparație și cu celelalte sectoare? Da, sectorul 1 este de departe cel mai scump, de 26 de ori mai scump decât Iași, pe cap de locuitor, da? De 26 de ori mai scump decât Galați, de 15 ori mai scump decât Brașov, pe cap de locuitor, de 12 ori mai scump decât Cluj. Chiar și așa, cu noul contract negociat de dumneavoastră? Eu vorbesc de ce a fost facturat în 2020. Okay. Deci era de 26 de ori mai mult decât Iașiul. Pe cap de locuitor. Dacă luăm la absolut 206 de milioane de lei în comparație cu 12 milioane de lei. Pentru Iași, care este mult mai mare decât și acum, pe anul acesta, după ce ați renegociat și recalculat? După ce am reevaluat și am adus tarifele și am adus cantitatea de servicii mai aproape de ce ar fi normal. Da? Suntem la jumătate. La jumătate de preț. La jumătate de ce suma pe care o plătim lunar este jumătate față de ce a fost facturat atunci. Aveți un nou conflict acum. Am citit o știre că firma Romprest vă acuză că din nou nu le-ați dat banii din urmă și amenințau că din nou nu vor ridica de pe stradă gunoaiele și că dezăpezirea este în pericol. Există acest conflict acum? Nu. Ce s-a întâmplat? Cum v-am spus, n-am înțeles pe partea de... Adică n-am înțeles. Am ajuns la niște tarife, la un acord care este mai aproape de ceea ce este corect pentru partea de salubritate, pentru dezăpezire. Acum suntem în discuții pentru fundamentarea acestor tarife și pentru a include tot ce a cerut ANRSC. Între timp, pentru a ajunge la acest acord, firma Romprest ne-a rugat să plătim o parte din dezăpezire din iarna trecută. Da? Lucru pe care l-ați refuzat inițial, nu? Din cauza tarifelor. Oricum, aceste facturi sunt în justiție și am acceptat, ca să fiu sigură că nu vom avea probleme pe partea de dezăpezire, să plătesc aceste facturi. Am acceptat, este scris un acord, este ok. Oricum, justiția va decide. Pentru a plăti aceste facturi, însă, trebuie să am o rectificare bugetară, pentru că nu erau prevăzute inițial un buget. V-am spus, am făcut un buget mai limitat. Pentru a rectifica acest buget, am avut nevoie de un vot în Consiliul Local. Pe care nu l-ați primit. Pe care l-am primit după a 10-a cerere de rectificare. Știți? Deci l-ați primit până la urmă. Și l-am primit până la urmă și atunci exact ce... Deci ați făcut rectificare bugetară pentru 2021, acum aproape de finalul lui 2021, ca am făcut, exact, între august și decembrie,
m-am dus de 10 ori în fața Consiliului Local și în sfârșit, într-adevăr, eram prinsă între firma de salubritate care spunea hai, banii și Consiliul Local care avea și el alte exigențe. Până la urmă am Cine reușit. a votat? PNL a votat până la urmă cu dumneavoastră? Până la urmă toată lumea a votat. Și PSD. Și PSD. Dar acum ce majoritate aveți dumneavoastră în Consiliul Local Sectorul 1? Pentru că aveți o dispută îndelungată, s-a întins pe tot acest an, disputa cu consilierii PNL. Uneori vă mai votează proiectele, de cele mai multe ori nu. Știți, este un lucru admirabil atunci când vrem să facem reforme. Da? Și anunțăm și facem o anunță, vrem să facem reforme în administrația publică, vrem ca lucrurile să fie mai legale, mai corecte, eficiența, folosirea banului public. Este un alt lucru când vrei să implementezi aceste reforme. Deodată vezi că lucrurile sunt mult mai dificile, trebuie să iei niște decizii extrem de dure, extrem de nepopulare, mai ales nepopulare cu Consiliul Local. Asta s-a întâmplat în sectorul 1. Eu am mers până la capăt în ce am propus. Am propus niște decizii, am luat niște decizii ale mele extrem de nepopulare. Am pus în fața Consiliului Local niște decizii dificile de luat. Și dacă analizăm toate voturile Consiliului Local, dacă le analizăm dincolo de politică, dacă analizăm când vorbim de investiții, când vorbim de reforme, când vorbim de tot ce ne-am propus să facem și analizăm votul, când vorbim de calitatea a serviciilor mai bune, când analizăm votul, ne dăm seama că colegii din Consiliul Local doar pentru cetățenii nu au votat în unele cazuri. Adică nu au votat. Nu au votat, exact, m-am exprimat. Votul lor nu a fost pentru cetățeni în multe cazuri. Și acum aveți o majoritate sau la fiecare proiect de hotărâre negociați și cu PNL și cu PSD? Pentru că la început, anul trecut, după alegerile locale, s-a creionat acea majoritate PNL-USR plus PNL în toate consiliile unde s-a putut în București și chiar în țară. Dar acum, în acest moment, bănuiesc că nu mai vorbim despre o majoritate PNL-USR la sectorul 1, nu? Cu tot ce v-am spus și cu toate evidențele pe care le-am indicat, toate momentele acestea unde, din păcate, votul Consiliului Local nu a fost pentru cetățeni, eu am fost primul lider politic care a făcut un apel către PNL ca să nu lăsăm București în mâinile PSD-ului atunci când PNL-ul a ales să guverneze alături de PSD. Da? A fost primul lider politic, am făcut acest apel. Și acum consider că suntem într-un proces de destructurare a USL-ului în București. Așa că ce mă pregătesc să fac, ce fac și ce vreau să fac este să reconstruim această alianță USR-PNL ca să nu predăm București către PSD. Sunt negocieri în acest moment, din informațiile noastre, în cam toate consiliile locale din capitală, între PNL și USR să păstreze aceste majorități. Sunteți încrezătoare că se va păstra majoritatea PNL-USR și nu veți avea o majoritate PNL-PSD în doar câteva săptămâni? Cum v-am mai spus, am fost primul care a spus că există tendința să fie această alianță PSD-PNL. Știți, sectorul 1 mereu este un trendsetter, adică la noi se ved prima dată tot ce se întâmplă. La noi, în sectorul 1, am fost prima care a denunțat alianța asta PSD-PNL. Dar acum, când pericolul este la nivel național, când vedem ce se întâmplă, eu aș dori ca Bucureștiul să scape de acest pericol și, cum v-am spus, am fost primul lider care am întins o mână și vreau neapărat să reușim să recreăm, de fapt să recreăm ce am promis electoratului că o să facem, o alianță pentru reforme. La ora actuală,
în sectorul 1 discutăm un nou protocol de colaborare între PNL și USR. Deci discutați o colaborare direct cu Sebastian Burduja, probabil liderul PNL sectorul 1. Cu PNL sectorul 1, da. Și cu domnul Burduja personal, ce relație aveți? Cu domnul Burduja am o relație de reconstruire a acestei alianțe care, într-adevăr, a suferit în primul an de mandat, când era momentul să arătăm electoratului ce reforme se pot face. Aș mai avea o întrebare. Te rog. Dar această relație sau acest nou protocol pe care îl negociați, este el intermediat și de liderii, șefii dumneavoastră politic, Vlad Voiculescu și Ciprian Ciucu? Ei sunt implicați, da, și vreau prin acum, în fața voastră, să mă bucur cu voi că ei chiar s-au implicat personal în această reconstruire. Da. Și cei doi vor această alianță, ne spuneți? Da, noi ne dorim foarte mult. Știm că în sectorul 1 este sectorul unde construcția asta trebuie să fie cea mai solidă, pentru că este sectorul unde sunt multe interese care ar putea împiedica acest protocol să se încheie și vrem neapărat aici să reușim să construim alianța. Vreți să va fi un protocol ca la carte, parafat, scris pe hârtie, exact ce va presupune această colaborare? Și ce atribuții așa se va încheia? Fiecare? Absolut, absolut, bineînțeles. Da. Pentru că PNL vă reproșează că ați mai stabilit un acord sau un protocol anul trecut și dumneavoastră nu v-ați ținut cuvântul cu viceprimarul PNL, cu atribuțiile pe care trebuia să le oferiți celor de la PNL și așa mai departe. Eu am o viziune diferită, am o perspectivă total diferită. În acest protocol scria că împreună vom lucra la reforme, că împreună vom schimba felul în care banii publici erau folosiți sau cum interesul cetățeanului era respectat. Deci le reproșați celor de la PNL că nu au vrut reformele Eu îi reproșez că n-au fost alături de mine când am dus niște bătălii dure pentru cetățenii. Da. Acum, cum v-am spus, trebuie neapărat să reconstruim și să, cum am spus mai devreme, să destructurăm USL-ul din sectorul 1. Păi nu prea puteți să destructurați USL-ul pentru că USL-ul a avut două componente, PSD și PNL. Din moment ce dumneavoastră luați o parte din USL lângă dumneavoastră, nu prea... Da, mă rog, e o interpretare puțin cam forțată. Semnalul de la vârful partidului, de la vârful PNL, care este? Dincolo de ceea ce vrea domnul Ciucu la București, este încurajatoare atitudinea domnului Câțu, de exemplu. Asta nu știu. Eu tratez cu domnul Ciucu, cu colegii din sectorul 1. Sectorul 1, cum v-am spus, este mereu vârful de lance când e vorba de a aduce o nouă tendință. Vreau neapărat să schimbăm tendința națională și o să fac totul posibil ca această alianță să funcționeze. M-aș mai reîntoarce puțin la subiectul gunoaielor și al dezăpezirii. Anul viitor o veți lua de la capăt cu negocierea cu firma de salubritate? Și cu aceeași firmă? Și cu aceeași firmă? Sau lucrurile au intrat pe un făgaș normal și știm de acum că nu ne vom mai... De exemplu, eu stau în sectorul 1 și când mă uitam pe geam, am văzut zile întregi, chiar săptămâni întregi, maldere de gunoaie până ați rezolvat acea problemă cu gunoi. În ultima vreme nu mai există într-adevăr această problemă și vreau să știu ce mă așteaptă anul viitor. În ianuarie veți începe iarăși o negociere, lucrurile sunt prevăzute într-un contract, va fi iarăși scandal și așa mai departe. Nu. Lucrurile sunt prevăzute. Acum, eu cred că lucrurile intră printr-un proces normal, unde fundamentăm corect tarifele, unde am înțeles că în justiție se vor rezolva anumite aspecte, facturile din trecut, unde Consiliul Local a înțeles unde sunt limitele acceptabile, unde și firma de salubritate înțelege care sunt exigențele noastre. Știți, nu e ușor să facem ca cetățenii și primăria, care este aici pentru cetățeni, să fie respectată de o firmă care deținea o treime din buget. Firma aceasta se comporta din bugetul primăriei. Firma aceasta s-a comportat ca și cum primăria este a ei, știți? Trebuie să repunem în centru cetățeanul, serviciile pe care firma le prestează către comunitate,
nu invers. Dar acel contract va rămâne în continuare întins pe 25 de ani? Atunci sunt mai multe aspecte. În primul rând, am primit un mandat din partea Consiliului Local, un mandat pe care am luptat ca să-l obțin și l-am obținut pentru a cere rezilierea contractului. În același timp, știți că au fost mai multe instanțe ale statului care s-au uitat la acest contract. Da? Nu sunt singura care spune că e o problemă. V-am dat cifrele, matematic se vede că este o provocare ce se întâmplă. Dar sunt și alte instanțe ale statului care au venit și au analizat. Vorbim de Curtea de Conturi, care deja a dat mai multe decizii care spun că trebuie să recuperăm niște prejudicii. Este vorba de ANRSC, autoritatea care gestionează acest tip de contracte. Este vorba de Ministerul de Finanțe, care spune că prejudiciul este de 283 de milioane de lei, 243, pardon, dar firma vă acuză că ați dat informații false. Că pe baza unor informații false a rezultat acest prejudiciu de 243 de milioane de lei pe care îl reclamă Ministerul Finanțelor. În momentul în care inspecția financiară din Ministerul Finanțelor vine în primăria sectorului 1, informațiile le ia singură, știți? Ia numai niște firme, niște informații oficiale și nu cred că deci e vreo șansă să fie, e vreo șansă să fie abrogat acest contract? Dar revin imediat. Da. Am propus o hotărâre de Consiliu Local, din nou, pentru a fi mandatată să recupereze acest prejudiciu. Acest contract de care vorbim, nu sunt eu, nu este primăria parte în contract, este Consiliul Local, ceea ce îngrunează lucrurile, pentru că de fiecare dată trebuie să primesc un mandat din partea Consiliului Local. Da? Și uneori aveți majoritate, alteori nu aveți. Absolut. Acum, pentru a recupera prejudiciul, ca să răspund întrebării dumneavoastră, data trecută, când am venit în fața Consiliului Local cu această hotărâre de Consiliu, nu mi-au dat mandatul, dar nu au de ales. Acest tip de măsuri sunt niște măsuri obligatorii, adică Consiliul Local, în mod obligatoriu, trebuie să-mi dea mandat, dacă nu, ei vor trebui să plătească acest prejudiciu și am dubii că își doresc asta. Am strâns foarte multe subiecte pentru că, așa cum spuneam la început, aveți apariții foarte rare în presă, motiv pentru care o să mergem un pic mai repede. V-aș întreba și foarte scurt despre scandalul cartelelor de acces. Am văzut știri în care sunteți acuzată că ați dat cartele de acces numai consilierilor USR și că cei de la PNL și PSD nici măcar la toaletă nu puteau intra. Vă rugăm să ne lămuriți, nu în legătură cu utilitatea unei cartele de acces, pentru că acest lucru este folosit de către toată lumea acum, dar dacă au avut toți acces la ele, la aceste cartele. Bineînțeles, este un pic ridicol să cred că n-aș fi dorit ca consilierii locali să vină în sală de consiliu sau să nu aibă acces la toalete. Trebuia doar să se ducă la Departamentul de Resurse Umane, ca absolut toată lumea. Și acolo cartelele așteptau ca... Deci a fost o reavoință? Nu a fost, nici nu știam că Nu a dumneavoastră. A fost o reavoință felul în care a fost prezentată de către consilieri informația că le-ați restricționat accesul? N-am restricționat în niciun caz. De fapt, atenție, să lămurim lucrurile. Eu am restricționat accesul în anumite birouri din primărie. Da, am restricționat accesul la urbanism, am restricționat accesul la achiziții. De ce? Se dădeau șpăgi acolo sau erau conflicte de interese? Eu prefer să evit orice posibilitate de genul acesta. Eu aș dori ca fiecare să aibă acces unde are nevoie și dreptul să se ducă. Trebuie să evităm orice conflict de interes, cum ați spus dumneavoastră. Aveți suspiciuni sau ați văzut cu ochii dumneavoastră, nu știu, investitori imobiliari care să vină acolo să negocieze cu oameni din primărie? Eu evit să mă duc la urbanism pentru că fiecare are meseria lui, fiecare are responsabilitatea lui. Eu nu sunt funcționar public, sunt primar, organizez, mă asigur că toate răspunsurile se dau la timp de persoanele abilitate, dar eu nu sunt abilitată să mă duc la urbanism și să dau o soluție. Da? Deci, asta am vrut să mă asigur prin aceste cartele de acces. Într-adevăr, s-au creat niște... s-au obișnuit anumite persoane să fie un alte birou decât birourile unde au normal treabă și am vrut să evit orice problemă.
E o soluție foarte modernă și foarte elegantă, o carte de acces. Putem să vedem cine a intrat, cine a ieșit, din ce motiv și putem să ne asigurăm că nu există nicio interacțiune nedorită când e vorba de achiziții publice sau când e vorba de urbanism. Deci acestea două sunt domeniile sensibile din primăria dumneavoastră. Sunt multe alte lucruri, dar aici v-am dat două exemple, de fapt. Dar sunt niște exemple care sunt elocvente. Dar existau angajați ai primăriei care ieșeau dimineața din clădire sau pe la amiază și uitau să se mai întoarcă la serviciu? Sau pur și simplu nu veneau? Aici vorbiți de cartea de acces ca control pentru pontaj, exact, nu? Da. Da, este și problema respectivă. Știm, la stat unii oameni, nu știu, iau mai lejer așa această activitate a lor, pentru care de altfel mai sunt ales plătiți. vinerea. Da. Mai Dar să nu generalizăm programul de vinerea, acum vinerea programul este exact ca la privat, până nu mai există ideea de vinerea plecăm mai repede. Da. Avem foarte multă muncă. Procedurile administrative sunt extrem de complicate. Sunt multe lucruri pe care vrem să le facem și trebuie să ne asigurăm că funcționarii publici își îndeplinesc misiunea, mai ales vorbind de achiziții la achiziții. Sunt multe lucruri de făcut și procedura este atât de dificilă încât ia un an pentru a încheie un acord cadru. Vă dau un exemplu pe partea de școli. Da? În momentul în care am preluat administrația școlilor, care era o administrație cu multe probleme, da? Toate conducerea de acolo are acum dosare penale, a fost o administrație extrem, e un caz de școală pentru corupția în administrația publică. În momentul în care a preluat administrația nu există acord cadru pentru reparații școli. Și avem multe școli în sectorul 1. De fapt, suntem sectorul cu cei mai mulți elevi. Da? Ia un an pentru orice acord cadru. Vă dați seama că cu tot ce avem de făcut, nu pot să-mi permit ca funcționarii publici să plece mai devreme sau să nu mai vină după pauza de prânz. Apropo de școli, aveți o mare problemă cu liceul Nicolae Tonița, unde elevii amenință că vor veni la dumneavoastră la primărie să protesteze joi, pentru că le-ați promis că veți face în așa fel încât să aibă un spațiu unde să învețe. În acest moment au doar cursurile practice la școală, pentru că nu au spații unde să facă și celelalte materii, învață online. Ce puteți să faceți pentru copiii de la Tonița? În primul rând, am propus o soluție alternativă. Avem în sectorul 1, am pregătit niște școli care nu au elevi, ca aceste școli să pot să primească elevii de la alte școli care sunt foarte solicitate sau care au dificultăți cu niște sedii. Corpul profesoral a refuzat o soluție pe care am propus-o eu, care era foarte aproape. Unde voiați să-i mutați pe copii? Unde ar fi trebuit? Era școala Uruguay, unde ar fi putut să se mute. Și de ce n-au vrut părinții sau profesorii? Asta trebuie să întrebați. Cred că din motive de confort. Dar era o soluție foarte bună. Alte școli au acceptat ca elevii lor să se ducă, să fie repartizate în alte clădiri pentru a evita să fim într-o situație de supraîncărcare. Acum, școala Tonița. Nu știu dacă știți istoria. În 2016 înțeleg că a fost dată în folosință cu mari probleme, fără aviz ISU și cu riscuri mari pentru elevi, nu? O clădire, un corp nou. Există un corp nou, este corpul C, pe bulevardul Iancu de Hunedoara. Este o clădire care a fost construită în modul cel mai penibil posibil. Sunt niște uși care se deschid în fața unui zid. Proiectul nu a fost respectat, căile de acces nu sunt cele care ar permite ISU să dea autorizație. Este inundat mereu subsolul. Toate instalațiile sunt nefuncționale. Este o școală construită
pe baza unui contract din 2014 de 3 luni, adică construcția trebuie să aibă loc în 3 luni, 18 milioane de lei și este un caz școală, încă unul, de corupție. A fost recepționat în 2016, chiar dacă proiectul executat nu corespundea deloc cu planurile și vă invit să vedeți ce înseamnă o clădire absurdă construită cu bani publici. Cine este vinovat pentru faptul că a lăsat lucrurile așa? Sunt cei din administrația școlilor care n-au supravegheat corect construcția acestui corp de clădire, dirigintele de șantier care a validat această construcție, comisia care a validat recepția, etc. În 2017 se face o expertiză pentru că se constată că clădirea nu este funcțională, că clădirea are o mulțime de probleme, se vede la ochiul liber. Da? Se constată faptul că nu a fost construită conform planurilor, etc. Se fac niște remedieri. În 2018 se face recepția finală, chiar dacă clădirea tot nu corespundea. În 2019 administrația precedentă cere aviz ISU. ISU răspunde, bineînțeles, că nu poate să dea aviz pentru că ar fi fost o catastrofă dacă copiii ar fi intrat în această clădire. Vă dau un simplu... Centrala termică nu a fost instalată unde trebuia și în afară de faptul că nu funcționa, este dedesubt unei săli de clase, ceea ce este interzis. Căile de acces nu permit pompierilor să vină. Între al doilea acces și pompierii este un zid imens de care ne lovim când deschidem ușile de acces, etc. Bun. Parcă seamănă România, nu? Ca să conchidem în legătură cu acest subiect, este clar că nu se poate învăța acolo. Care este soluția pentru copii în contextul în care primiți acest refuz de a-i muta? Ce puteți să faceți repede? Clădirea asta a fost finalizată în 2015, da? Acum 6 ani. De când sunt aici primar și am primit această clădire în administrație în februarie, imediat am lansat expertiza, am făcut proiectul, am lansat achiziția publică ca să pot să acționez. Am făcut toți acești pași, am făcut remedierile care permiteau copiilor să intre. M-am lovit de un obstacol care e următorul. Aveam bugetul pentru a plăti aceste remedieri, dar trebuia să fie o investiție, adică o linie, un buget. Și aici intervine ce am discutat mai devreme, neavând rectificarea bugetară, neputând să rectific bugetul și să includ linia școală tonisă, n-am putut să finalizez. Dar acum aveți, o aveți impusă. Am. Lăsați-mă o lună și finalizăm partea asta de remedier și copiii vor putea să intre. Dar, vedeți, despre asta e vorba, cum spun, să fac curat. Moștenesc niște clădiri care nici administrația precedentă n-a reușit să facă nimic cu ele. Administrația de înainte a lăsat o problemă foarte mare pe care nici ea n-a reușit să o... Pentru că nici ea n-a obținut avizul ESU, da? Vorbesc din 2015-2016. E normal să-mi ia câteva luni pentru a rezolva problema. O să o rezolv. M-aș întoarce un pic și apoi, Sebi, îți dau cuvântul. La majoritatea aceasta din Consiliul Local, la relația dumneavoastră cu PNL, cu PSD, cu celelalte partide, de foarte multe ori am văzut știri cu dumneavoastră plecând din ședințele de Consiliu. De ce nu rezistați acolo eroi până la capăt? Pentru că mereu vă reproșează adversarii politici sau consilierii că nu stați până la capăt. Când începe cearta, la un moment dat plecați din aceste ședințe. Nu, pentru mine e important să rămân la dialog, să explic care sunt proiectele, să explic care este miza lor, să explic de ce trebuie să fie deschiși la aceste hotărâri de Consiliu Local pe care le propun. În momentul în care
un atac permanent, fără niciun fel de valoare adăugată, n-are rost. Un atac la dumneavoastră? Un atac la dumneavoastră, la mine sau... Da, la mine. Vă doriți pe viitor să mai candidați încă o dată pentru primăria sectorului 1? Domnul Zacman, sunt aici de un an. Am făcut curat, dar am încă foarte multe lucruri de făcut. Nu e momentul să discutăm acest aspect. Am foarte mult de făcut. E păcat faptul că lupta pe care am avut-o pentru niște servicii de calitate, vorbesc aici de salubritate, pentru servicii de calitate, e păcat că lupta asta a ascuns toate realizările pe care le-am avut în sectorul 1, dar este încă foarte mult de făcut. Deci, n-ați răspuns. Vă gândiți din 2024 încolo să rămâneți, vă doriți și al doilea mandat de primar, tocmai ca să vă, nu știu, puneți în practică ideile și reformele? Bineînțeles, în momentul în care construiesc ceva, vreau ca ce construiesc să fie pe termen lung, să fie pentru comunitate. Bineînțeles că oricine care construiește pe termen lung se gândește că echipa pe care a construit-o va prelua, va continua mai departe ce a început. Vă întreb și pentru că mai mulți colegi de dumneavoastră din USR spun că ați putea fi o propunere fezabilă, o candidată cu șanse la primăria capitalei, condusă astăzi de Nicu Șordan. Este și acesta unul dintre obiectivele dumneavoastră, să ajungeți primarul capitalei? Nu. Deocamdată, obiectivul meu este să aduc sectorul 1 la un nivel la care până acum n-a ajuns niciodată și să fac din sectorul 1 un exemplu de bună practică în București. Și încă este mult de făcut. La ora actuală sunt într-o luptă împotriva unui sistem, o luptă împotriva unor interese de care mă lovesc la fiecare pas. În momentul în care, în toate domeniile în care mă lovesc de aceste interese, voi putea să stabilesc un alt standard, atunci o să pot să construiesc la o altă viteză și să mă gândesc la altceva. La ora actuală... Dar evoluția după primăria sectorului 1, pe care o vedeți poate nu în 2024, care ar fi? Adică următorul pas ar fi primăria capitalei? Eu cred că e foarte devreme să vorbim despre asta. E absurd, după un an de mandat, unde am atât de mult de făcut, să mă gândesc la etapa următoare. Relația cu Nicu Șordan cum este? Și vă întreb din perspectiva faptului că ați avut de mai multe ori niște clinciuri, să spunem așa. Ultimul dintre ele se referă la marile parcuri ale Bucureștiului. Ați spus, dați-mi Herăstrăul și Cismigiul că le administrez eu, adică dumneavoastră. N-a vrut să vi le dea primarul general și a existat o dispută acolo și legată de înțelegere pe care le avuseserăți, dar nu le avuseserăți. În esență, relația cu Nicu Șordan cum este după ce ați fost colegi totuși în USR atâta vreme? Avem o relație instituțională funcțională. Am putea să comunicăm mai mult și să fim mai eficienți pe partea asta de comunicare. Amândoi am primit niște primării în faliment și vrem să le facem performante. În ce privește aceste parcuri, da, am avut o discuție cu Nicu Șordan înainte să spun acest lucru public. Aceste parcuri sunt în sectorul 1, sunt și au fost mereu în administrația primăriei generale. Era o oportunitate de vreme, pentru că ia timp, da? Să facem studiu de fezabilitate, achiziție de servicii, proiectarea, execuția. E un proces administrativ care ia foarte mult timp. Era oportun atunci când am discutat să adică primăria sectorului să financeze studiile ca să avem posibilitatea în acest mandat să refacem aceste parcuri. Nicu Șordan a spus da la început, apoi s-a răzgândit. Eu cred că am pierdut o oportunitate pentru că ciclul investițional, ca să spun așa, ciclul complet ca să ajungem să avem niște parcuri remodelate, reabilitate,
este de aproximativ 4 ani. Deci nu mai aveți timp. Și acum o să fie timp să facă niște investiții locale, dar nu un ansamblu. Și atenție, eu am cerut doar partea de sud a parcului, da? O cincime din parc, ca să spun, ok, mai întâi mă ocup de partea asta, ai tot restul, adică obiectivul meu nu era să-i fac... Herăstrău. Eu vorbesc aici de Herăstrău, da. Deci voia să împărțiți parcul, de fapt, cu Nicu Șordan și nu mă gândeam că și în nord sunt niște interese. Am încercat să pun pe masă o decizie ușor de luat. Da? Interese? Ce interese? Sunt toate aceste restaurante pe care le tot închideți. Ce aveți cu aceste cluburi de lux, era să zic de fițe? Da, nu am nimic eu personal. Legea este aceeași pentru toți. Da? Dacă dumneavoastră mâine vreți să deschideți un restaurant, credeți că reușiți? Sigur N-am încercat, dar cred că nu. Da? Dacă nu aveți autorizație de construire și tot vă construiți ceva, dacă nu aveți autorizație de funcționare și tot funcționați, eu spun că... Dar oamenii aceștia chiar n-au nicio autorizație acolo? Adică atât de flagrant încalcă legea? Așa e. Și de cine au fost tolerați în toți acești ani? Primăria sectorului 1, primăria generală, politicieni? Au fost tolerați, de mine nu. Da? Nimeni nu este mai presus de lege. Că funcționează de ani buni, zeci de ani. Așa este. Da? Acum am reușit să închidem câteva și mergem mai departe. Chiar acum discutăm un protocol cu Poliția Economică. Cei care refuză să închidă, cum eu am de spus, suspendarea activității, pentru că nu au autorizația de funcționare, sunt încă unii care refuză să închidă. Unii s-au conformat, au înțeles, alții tot refuză. Și ce facem? Cum ne vom duce acolo, o să fie probabil săptămâna viitoare, Poliția Economică o să scrie pe procesul verbal făcut de Poliția Locală sectorului 1 care sunt veniturile încasate de când am dispus, în calitate de primar, suspendarea activității. Și, conform legii, toate aceste veniturile vor putea să fie sesizate de primăria sectorului. Confiscate. Confiscate de primăria sectorului. Aș mai avea o întrebare pe subiectul Nicu Șordan. Dincolo de această relație instituțională de care ați vorbit, mai sunteți prieteni de familie? Pentru că în cartea dumneavoastră povestiți, am citit această carte, și povestiți că ați cunoscut pe Nicu Șordan, dacă nu mă înșel, prin 97 sau undeva prin anii 90, pe la mijlocul anilor 90. Deci, când era matematician. Exact, la Paris, mai exact. Îl cunoașteți de vreo 25 de ani și chiar ați fost prieteni de familie la un moment dat, el fiind prieten bun și cu soțul dumneavoastră. În acest moment, care sunt relațiile personale cu Nicu Șordan? Știți, aș putea să vă răspund foarte scurt, că nu mai am timp de prieteni. Adică, în afară de familia mea restrânsă și de primărie, sunt în primărie și sâmbătă și duminică, adică este... cum v-am spus mai devreme, avem foarte mult de făcut. Așa că cel mai important la ora actuală este ca Nicu Șordan, adică Primăria Generală și Primăria Sectorului 1, să avem o relație funcțională la nivel instituțional. Asta este lucrul cel mai important la ora actuală. Restul e contează. Și această relație funcționează măcar? Ca între primar și primar de sector și primar general? Așa v-am spus. Este o relație funcțională. Am putea să funcționăm mai repede, dar și standardul meu de viteză este altul decât nu ține pasul standardul de viteză a administrației, știți? Da, la mine cred că destul de repede se schimbă lucrurile. La nivel de primăria generală, provocarea este alta. Mai avem 2 minute și aș vrea să vă întreb și despre alegerile din sectorul 1, despre care de asemenea au curs râuri de cerneală în ultimul an, că ar fi fost fraudate, că ați fi manipulat dumneavoastră, oameni ai dumneavoastră, acei saci, imagini din care nu se înțelegea foarte bine. Este și o cercetare în acest sens. Aș vrea să vă întreb, dumneavoastră considerați că s-a întâmplat ceva la acele alegeri? Cum se explică manipularea acelor saci, imaginile pe care le-am văzut cu oameni stând așa peste saci și grămadă într-o încăpere? Acestea au rămas pe retina oamenilor. Sunteți o televiziune serioasă și creăm că am depășit problema. Sunt 9 instanțe judecătorești care s-au pronunțat. Da? Într-adevăr, suntem o țară democratică
în care alegerile sunt democratice, dar văd că vechea conducere sau vechiul sistem n-a acceptat încă. Este un pic ridicol faptul că se leagă PSD-ul sau vechea conducere de aceste imagini. Vă dați seama că jandarmeria niciodată n-ar fi permis accesul în sală sau în premizele biroului electoral de sector unor oameni care nu aveau acest drept. Cei care erau acolo aveau dreptul legal să fie acolo și nimeni n-a umblat la saci. PSD strânge semnături pe străzile sau strângea pe străzile din sectorul 1, încercând să declanșeze un referendum de demitere a dumneavoastră. Credeți că se va ajunge la acest referendum? Eu nu cred. Dar suntem într-o țară democratică, pot să încerce, nicio problemă, o să-i bat din nou. O să-i bateți din nou și la referendum dacă se va ajunge acolo? Asta voiam să vă întreb și de asemenea un minut, vă rog. Ați avut vreodată temeri în acest an de când sunteți la primărie, un an și un pic, că oamenii, cetățenii din sectorul 1, oamenilor le este mai greu să înțeleagă ceea ce dumneavoastră susțineți, lupta aceasta împotriva unui sistem bine așezat, și le este mai ușor să rețină gunoaiele, șobolanii și tot ceea ce vi s-a reproșat, aceste imagini cu impact puternic asupra cetățenilor, și că ați putea să nu mai fiți susținută de oameni? Eu am încredere în români. Am fost aleasă ca să schimb acest sistem, ca să lupt împotriva acestor interese care sunt peste tot în primărie. Evident că anumite televiziuni private, care sunt în spatele acestor interese, nu sunt fericite de ceea ce fac și vor lupta mereu împotriva acțiunilor mele. Și românii trebuie să știe asta. Aceste televiziuni private nu sunt de acord cu ceea ce fac eu. Dar ce fac eu este pentru asta am fost aleasă și cred că aici este cheia succesului României. Să schimbăm ce se întâmplă cu aceste interese private, cu aceste grupuri infracționale care sunt prezente peste tot. Vă dau un exemplu. Cum v-am spus, în tot ce fac mă lovesc de ei. Un exemplu este afișajul public. Da? Afișajul public, în mare parte, este ilegal. Și am început să desfințez toate panourile pe care le vedeți, care sunt ilegale. Dacă dumneavoastră, mâine, vreți să puneți un panou de afișaj în Piața Victoriei, credeți că reușiți? Nu. Nu o să reușiți, dar ei reușesc. Da? Am identificat toate panourile ilegale, le-am dat jos. Dar, atenție, firma care este proprietara firmei de afișaj public, afișaj stradal, afișaj publicitar, este... Adică acționarul principal este același ca un acționar unei televiziuni care toată ziua vorbește despre mine și spune știri false și face hărțuire cu un linșaj public, având la bază, având niște baze fanteziste, ca să nu spun ticăloase. Da? Cum credeți? Credeți că firma este fericită că eu dau jos aceste panouri? Credeți că firma spune bravo, doamna primar, puneți legalitate pe primul loc? Și le-ați dat jos până la urmă? Ce spuneți? Le-ați dat jos până la urmă? Bineînțeles că le-am dat jos. Da. Am dat jos aproximativ 100 de panouri care erau în amplasamentele cele mai bune. Aveți o cifră, pe final de emisiune, o singură întrebare foarte scurt. Aveți o cifră, câte economii ați făcut într-un an în bugetul primăriei sectorului 1? Știți, lucrurile sunt foarte vizibile. O să vă dau cifrele și o să vedeți cât am cheltuit pentru ce servicii și cât s-a cheltuit înaintea mea. Eu spun că aproximativ jumătate am reușit să limitez cheltuielile pentru aceleași servicii. Jumătate din bugetul primăriei pentru aceleași servicii. Vă mulțumesc foarte mult, vă mulțumim de altfel amândoi, doamna primar, pentru acest interviu. Vă mai așteptăm, sperăm că veți fi mai prezentă și în ceea ce privește mass media. Doamnelor și domnilor, rămâneți cu noi în foarte scurtă vreme. Vom avea un interviu tot aici în platoul Profit News cu ministrul energiei Virgil Popescu. Doamna primar, vă mulțumim, o seară frumoasă să aveți. Revenim imediat.